Hop, iar m-am murdărit. Hop, ce m-am murdărit. Haolo, frale. Hatere, te văd, cum vrei să dai dislike, dă acum și poți să pleci că o să fie un video lung și nu vreau să te încurc, adică poate ai și tu altă treabă de făcut și nu vreau să pierzi și minute din viața ta prețioasă uitându-te la mine, pentru că o să fie un video lung. Hop, dar ce acolo? Ce? Ce mai aici? Bă, ce mă? Ce scrie mai aici? Haolo, ce mă, băi, uite, hârtii mă, frate, hârtii. Bă, nu mai hârtii mă, bă, nu mai poți să faci nimic, nu mai hârtii, nu mai hârtii. Ce vom face astăzi? Astăzi o să analizăm un canal, pe numele lui, canalul lui Denis Vural. Nu că aș mai analizat eu vreodată vreun canal, dar nu mi-a venit nicio idee așa și chiar voiam să filmez pentru că Crăciun și chiar aveam chef să filmez ceva. Și dacă tot să evit ocazia, bă, hai să filmăm, că mie îmi place de Vural, e un băiat și mai chiaros. Vural ăsta chiar e un tip foarte mișto, după părerea mea, deci acesta nu este un clip de hate, mie îmi place ceea ce creează și n-am nicio treabă așa în special cu el, e un tip super mișto și... Da, deci nu e un tip de hate sau critică sau așa, e pentru vizualizare, de ce să nu recunoaștem și că și el face pentru cu Emia Lupea lui. Dar măi, Vurale, și noi, eu zic că să începem să spun ceva pentru că înregistrez decât de 2 minute, 3 minute. Bun, deci pentru cei care nu-l cunosc pe Denis Vurale, puteți să dați un search pe YouTube Denis Vurale sau pe Instagram, pe alte platforme, puteți să mă urmăriți și pe mine pe Instagram, by the way. E un tip super mișto, are un canal cu 300 de cadă abonați, dintre care 299.000 sunt inactivi. No, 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 no. Vurale privește partea pozitivă. Și la mine sunt toți abonați inactivi, adică o mare parte, adică tot la fel 98% sunt inactivi. Nu e nicio problemă că nu sunt primele canale moarte după YouTube. Ilias Vlogs, ce mai faci? Mai merge canalul? Mai postez? Mai... Ba, a murit și pe la tine canalul și pe la noi. Salut, Ilie, încântat de cunoștință, ne-a murit canalele. Bine, și lui Bizi a murit canalul, deci încântat și Bizi, încântat și Vural, încântat și Ilie. Facem aici un mare gang, ne adunăm și plângem, ce să mai facem, n-avem ce să mai facem. După cum se recomandă el, e uneori amuzant și subscribe dacă ești nou. Hai că zic eu povestea. Like, share, subscribe, comment și apasă clopoțelul ca să fii notificat de fiecare dată când postez un videoclip. Prima dată vreau să încep prin a spune, ai, prea multă română. Prima dată vreau să vă spun că, băi, Vural ăsta a luat permisul, frate. A luat din prima permisul, frate. Și l-a luat în vreo 2-3 luni. Bă, bulangiule, a stat 8 luni. Și, bă, l-a luat băiatul. Știți de ce am început cu asta? Pentru că n-am scris pe script aici, n-am făcut și am zis, bă, vezi că uit că nu a luat permisul. Și chiar a făcut un story time, gen și eu am făcut un story time, nu e, asta e partea a doua, dar chiar mi-a plăcut story time acela, pentru că m-am uitat la el, la ăla chiar m-am uitat. Deci nu fac aici videoclipuri fără să analizez contentul tău. Deci ar fi chiar nașpa. Ce vreau să vă zic e că e super să ai carnet, e super... Când afli că ești admis, e foarte, foarte genial, deci, nu știu, am avut ieri un sentiment, dar mă rog, trecem pe parcurs. El momentan postează videoclipuri cu tot ce este greșit la și până acum a făcut lui Munteanu, Plinoleu, cum a făcut Mario Fresh și ultimul videoclip este al lui Emi Alupei, cu Emi Alupei, care forță, frate, deja mă murdăresc a doua oară, frate, nu știu ce-i, care-i șmecheria, dar mă murdăresc rău acolo. Ai făcut videoclipul pentru vizualizare, adică ai spus și tu și n-am nicio treabă acum, pana mea, de ce să te critic eu? Bine, chiar dacă... După cum am mai spus, mereu intru în treaba asta cu YouTube-ul. Degeaba a făcut clipul ăla de 10 minute și a pus 20 de reclame pe clip, dacă lumea intră și iese și nu vede reclama. Deci e egal cu zero, gen. Adică poate o să fac și eu clipul ăsta de 10 minute ca să pun și eu 3 reclame măcar pe clip, să vă uitați măcar la 2 ca să fac și eu aia 20 de cenți din YouTube. Pentru că, na, adică nu vă gândiți că ăla face, dacă a pus reclamele alea, dacă a făcut clipul ăla de 10 minute, nu scoate mai mult de $10. Și gen $10. No, și să ne uităm, frate, totuși la videoclipul ăsta cu Emi Alupei. Nu știu, e ultimul videoclip recent.
Și mie chiar mi-a plăcut, adică... Așa, deci Emia Lupei. Dacă nu știați, Emia Lupei este fata care la X Factor a fost înlocuită de către Letiția Roman. Letiția, bă, când te prind, bă, cum s-o dăm în jos? Ce? Ce, frale, ce? Bă, tu i-ai analizat toată istoria, gen, cu când a fost ea la X Factor și, și tot așa. A, ce? Nici chiar așa, frate. Adică, și, dă-l-o, sau, bravo, hai să o batem, frale, hai să o batem, hai că vin și cu tine. Hai că vin și eu, frate, cu tine, hai să o batem amândoi pe Letiția, pentru că, frate, Emia Lupei, forță, frate. Deci a fost dat afară de pe scaun, sau înlocuită, și a plâns și a refuzat. Și asta s-a întâmplat acum 2 ani. Dar azi... Emia Lupei nu este cea din videoclipul ăla de pe canalul de X Factor România. Ia stai frate, stop, stop frate. Deci, ai să uităm și noi la contentul tău, dar cu 2 ani. Nu are rost să mai lungim videoclipul ăsta. Lungim videoclipul meu cu videoclipul lui Vural cu Emia Lupei, pentru că băi, n-are rost frate. Adică, gen, hai să uităm și noi la videoclipul al tău, dar cu 2 ani. Sortează cele mai vechi provocări nebune. Salut. Hai salut lume, ce faceți? Eu Kevin. Sunt Kevin și bine am găsit la... Ah, pentru cei care nu știu, pe el îl cheva Kevin, nu-l chema Denis Vural, canalul vechi, Kevin, încântat Kevin! Ah, provocări nebune 1. Ieri am pus un status în care ziceam să-mi puneți provocări nebune, 200 și ceva de provocări. Hai, vreau să văd! Bă, intro-urile alea, no, no, dă-i mai departe, dă-i mai departe. Mă duc să iau gheața. Ok, aici... am gheața, așa, pe care o să o pun puțin pe pat și așa, o să pune, frate, pune, palma stângă și așa, voi pune, pune un cronometru. Pune, fă provocări nebune, frate. Așa. Să-mi pun un cronometru pentru un minut. Pentru un minut. Pentru că trebuie să fac această provocare. Timer. Un minut. Așa, frate, fă-i. Începe de acum. Acum, acum. How? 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 Doare. Hai, mai 50 de secunde. Mă gândesc la cartofi, da. Căltură, căcat, că... nu. Gata, no. No, deja prea mult, deja prea mult. Spune și voi că e prea mult. Deci, printre alte videoclipuri, are videoclipuri care sună la curve, frate. Băi, niște videoclipuri, sincer și la ala m-am uitat la un singur videoclip, care, băi, ai niște glume bunicele. Deci n-am ce să spun, deci chiar mie mi-a plăcut videoclipul acela. Videoclip, că am văzut doar unul, dar ai mai pus mai multe. Bă, și chiar mi-a plăcut, adică gen, chiar e Caterinca și am râs, frate. Așa, ce nu v-am spus eu este că Denis Vural a făcut acești 300 de cad abonați, gen, chiar dacă mai sunt inactiv, chiar dacă sunt inactiv, bla bla bla. Eu făcut pe Lyric Prank-uri, pentru că el a adus pentru prima oară în România Lyric Prank-urile, care poate și l-ai făcut. Eu n-am făcut, nu știu, eu chiar nu știu de ce am făcut o perioadă aia, pentru că îmi făceam și eu acum 100 de cale ger. Dar nu am făcut și da, el a crescut atunci pentru că a fost singurul care făcea și a pus și multe videoclipuri și vă dați seama că a crescut bine. Acum, ce face el așa mai deosebit? Face niște story time-uri care sunt chiar destul de bune, părerea mea, mie îmi plac, adică m-am uitat și ala, la un singur videoclip. Bă, frate, m-am uitat la un singur videoclip din toate categoriile de videoclipuri ale lui. Wow, ce interesant, frate. E... după cum se pare, după cum se vede, la un story time am pierdut cam 10 minute, pentru că a trebuit să pui tu reclame. Și am pierdut 10 minute din viață uitându-mă la clipul tău. Vrale, dă-mi aia $5 din clipul ăla, hai, dă-mi, că am pierdut timpul acolo, uitându-mă la tine, uitându-mă la ce spui. Per total, Vrale e un tip ok, sper să fac și eu alea 10 like-uri. Sper măcar, dar e deja prea mult, frate, 10 like-uri, deja cred că exagerez, frate, și deja e prea mult și pentru YouTube România, adică și nu mai făcut 10 like-uri. Băi, Vural ăsta chiar o muncit la videoclipuri, chiar face de foarte mult timp YouTube, face de vreo 5 ani de zile, dar da, din păcate nu prea mai are abonați activ. Bine, na, nu putem să spunem că a murit cu vizualizările, de ce să mintim, de ce să mint eu aici, pentru că face 60-70 de vizualizări.
Și la 300 de capi, da, e bine, față de mine, sper să fac și o 1000 de vizualizări, măcar și 10 like-uri, ar fi foarte bine. Sper să vă placă acest videoclip și să mai am ocazia de a face alte videoclipuri, numai dacă vă place, gen, altfel chiar că nu mai am chip să fac, dacă voi nu dați un like, pentru că așa pot să văd și eu dacă vă plac videoclipurile sau nu vă plac. Știu că poate m-am lungit, eu am fost Nicolae și ne auzim la un clip viitor. Baftă!